Bună ziua! Azi prezentăm un test fonic cu 3 materiale termoizolatoare folosite la mansarda dumneavoastră. Ele sunt vată minerală, vată bazaltică și lână de lemn. În ce constă testul? Am achiziționat un aparat care dezvoltă aproximativ 100 de decibeli. Să începem testul. După cum auziți, este destul de deranjant. Primul test este în vată minerală. Credeți că ați putea să vă odihniți în asemenea mansardă? Al doilea test este în vată bazaltică. Credeți că v-ați putea odihni în asemenea mansardă? Și în ultimul rând, avem lâna de lemn, material recomandat de izolații naturale pentru izolarea fonică și termică a mansardei dumneavoastră. Eu am fost Florin, reprezentant izolații naturale. Vă mulțumesc!